Într-o noapte, credeam că mor. La ora 1 din noapte eu mă trezesc și îi încurgea sânge din urechi. Problema inițială era durerile de cap. Nu mă ajutau nici tratamentul, nici medicamentele, nici nimic. Pe lângă durerile de cap, au început și dureri de ureche, fiindcă problema era sinusul. Aici aveam foarte mult proi, care el încerca să extindă. Și problemele mele, urechi, ganglioni limfatici, tot, au adus la procesul inflamator și sinusul era plin. Am tratat urechea, adică tot ok, dar rezultatele îmi dădeau oricum că este un proces inflamator. Într-o bună zi am ajuns eu la stomatolog pentru a-mi schimba o punte. Dacă să fiu sincer, eu credeam că rămân fără dinți și fără dinți în general, fiindcă toți chirurgii au spus că este un dinți infectat și adică nu este șansă, mai bine noi îl eliminăm, punem implant și iar jocul acesta. Dar nu a fost așa. Dar știi de ce? Că am ajuns la medic corect. Dintele meu a fost salvat numai datorită metodei lui domnul Andrei, care el pur și simplu a spus, nu retrăie, noi o să păstrăm dinții. El era pentru dintele celălalt, nici că cum să-l scăpăm. De asta cu cei mai mari încredere îți recomand să ajungi la clinica de dent, fiindcă pur și simplu scoatem, punem, luăm. Este ceva mai mult pentru a păstra dintele.